pe canalul meu de YouTube. Eu sunt Mihaela și astăzi avem produse terminate. Vreau să menționez că produsele pe care le vedeți la mine în clip, de obicei, nu sunt începute în acea lună. Spre exemplu, de luna care tocmai a trecut, aprilie. Nu folosesc o cremă de corp de 200 de mililitri într-o lună. Eu am mai multe desfăcute și câteodată se întâmplă să termin 3 într-o lună pentru că sunt desfăcute și așa se nimeresc și câteodată se poate nu termin niciuna, cât și produsele de curățenie, tot la fel. Ele sunt desfăcute de mai mult timp, dar se nimerește să termine luna aceasta. Închidem paranteza, așa, și acum voi începe cu intro. Astăzi avem o colaborare destul de drăguță, o colaborare frumoasă cu o mămică foarte dragă mie aici pe YouTube. Ea se numește acasă Lara Luca. Pot să o numesc prietenă pentru că deja vorbim de ceva timp și îmi e foarte, foarte, foarte dragă, atât ea cât și fetițele ei. Și sper să avem ocazia să ne vedem pentru că știu că vom avea foarte multe de discutat, deși ea spune că nu vorbește prea mult, dar eu știu că vom vorbi mai ales despre haine și despre curățenie, o să vorbim foarte mult. Acestea fiind spuse, eu zic să începem. Le-am împărțit pe categorii. Să știți că predomină curățenia. Dacă nu vreți să mai vedeți produse de curățenie la mine în clip, vă rog frumos să-mi lăsați în comentarii și voi păstra doar ce mi s-a părut foarte, foarte interesant și foarte, foarte bun sau foarte rău. Pentru că, na, nu vreau să plictisesc cu produsele mele de curățenie. Și da, să începem. Voi începe cu produsele de curățenie pentru că sunt foarte multe și pe unele dintre ele poate că deja le-ați mai văzut și o să trec repede prin ele. Primul lucru ar fi acest Fairy Ultra With Love cu trandafir și satin. Nu mi-a plăcut absolut deloc, nu făcea spumă, nu curăța, abia am așteptat să-l termin pentru că nu mi-a plăcut deloc. Cred că cel original este cel și cel mai bun. Așa, următorul este acest produs pentru curățarea toaletei de la Blue. Mirosea superb, mirosea floral, dar să știți că mi-a pătat destul de rău vasul de WC și mă gândesc dacă o să-l mai cumpăr sau nu, pentru că na, mă chinuiam puțin să scot produsul, dar în schimb curăța și mirosea și bine. Apoi, un alt produs este de la Star Drops. White and Vinegar Spray. Eu îl foloseam ca să șterg geamuri, să șterg suprafețe, nu știu cum ar fi cuptorul cu microunde, chiuveta, lăsa totul super, super lucios și exact cum îmi place mie. Mie nu-mi plac urmele. Dacă văd urmă, eu șterg până nu mai e urma aia. Și chiar mi-a plăcut. L-am recumpărat între timp. Așa. Alte două produse care sunt din aceeași gamă. Fabulosa, intens. Asta mi se pare că mirosea mai bărbătesc, așa. Da. Mi-a plăcut foarte mult. Eu folosesc aceste dezinfectante concentrate în a dezinfecta bureței cu care spăl la bucătărie, la baie. Bine, fiecare separat, nu pun și bucătărie și baie în același loc. Pun în apa de la mop, torn în scurgeri cu bicarbonat și miroase super, super bine. La multe chestii le folosesc, sincer. Iar acesta este cu... Nu o să citesc ce scrie aici. Puteți să puneți pauză și vedeți voi exact ce scrie, pentru că nu mi se pare tocmai ok în a citi acel cuvânt. Și da, acestea sunt dezinfectantele astea concentrate. La momentul actual nu mai am în casă, trebuie neapărat să-mi cumpăr și alte arome. Mi-au plăcut amândouă super mult. Așa, un alt produs de curățenie pentru orice suprafață este acesta de la Fabulosa Tip Spray. V-am mai spus eu, am mai avut și alte arome gen și îmi plac foarte mult. Au și wax, ceară și când dau cu ele rămâne așa super, super drăguț. Și da, mi-a plăcut și acesta. Aroma aceasta era Fresh Linen. Chiar super faină. Sincer, singura aromă de la Fabulosa care nu prea mi-a plăcut a fost aceea cu rubarb pentru că nu puteam să respir. Un foam freshener cu mix berries, ăsta l-am luat undeva înainte de Crăciun, am uitat de el și l-am folosit abia acum. Este o spumă, un fel de spumă pe care o sprayez pe canapele, pe covoare, pentru a mirosi frumos în casă. Chiar super drăguțe sunt și acestea. M-am chinuit să le găsesc aici la noi, tot vedeam reclamă făcută despre ele pe TikTok și nu le găseam. Și de când le-am găsit, mi-am luat diferite sortimente.
Apoi, alt produs de curățenie este acesta de la Chili Peng. Este o spumă pe care o poți folosi la duș, la baie în general. Curăță atât de bine. Deci eu sunt de 7 ani în Anglia, de 7 ani folosesc acest produs, sincer, și nu m-a dezamăgit niciodată. Este o cantitate destul de mare, de 600 de mililitri și, sincer, ține foarte mult. Nu o folosesc de fiecare dată când curăț baia, dar când, spre exemplu, las o săptămână gen, când las o săptămână, gen, nu am mai făcut curățenie în baia de o săptămână, chiar îl folosesc pentru că îl sprez, îl las 50 minute și curge efectiv mizeria. Și da, îmi place foarte mult. Apoi, o soluție de spălat pe jos este aceasta de la Power Force, All in One, Shining Clean. Eu nu prea am parchet, doar pe hol, așa că am luat soluția aceasta pentru gresie. Bună, cred că am luat-o din Poundland, mai țin minte. Știu că a fost ieftină, a fost bună, mirosea super bine, așa, fresh. Eu mai puneam bine și fabulos în apă pe lângă. Da, super bine. Oh, super bine miroase. Da, cred că o să o recumpăr. Am să o las undeva pe aici să avea miros de bumbac. Chiar mi-a plăcut foarte mult. Apoi, acum trebuie să mă întind pentru că sunt undeva în partea aia produsele. Am terminat un Ajax pentru geamuri cu miros de lăcrămioare. Super miroase, super miroase, superb. Îmi spală geamurile. Asta mi-a fost trimis de soacra mea din țară. O să pun să mai trimite pentru că îmi place foarte mult mirosul de lăcrămioară. Doamne, aș ține în casă numai lăcrămioare, sincer. Și da, mi-a plăcut. Sorry. Așa, am terminat și acest de la Formil, lichid. Îl folosesc la preșuri. Covorașele alea pufoase de la mine din casă. Îl pun în mașina de spălat, pun covorașele și folosesc acest dero pentru ele. Sau să spăl covorașele de la intrare în cadă cu acest dero. Își face foarte, foarte bine treaba, nu am nicio problemă. Asta a fost cu mușețel și lavandă, chiar mi-a plăcut cum a mirosit, cu toate că lavanda nu e chiar prietena mea, nu s-a simțit atât de tare lavanda, sincer. Apoi, aici aveam două pliculețe de curățat mașina de spălat, le-am folosit, am curățat mașina, acum nu știu să vă zic dacă a făcut ceva, mașina mea nu miroase pentru că o curăț foarte des cu oțet, cu bicarbonat, cu de toate, dar am folosit și acest produs. V-am spus, nu știu să vă zic dacă a făcut ceva, dar dacă a făcut ceva o să se vadă în timp, pentru că nu mi se va strica atât de repede. Apoi, am trei bidoane de Lenor. Acesta știu că este terminat. Acesta de la Sevi, pe albastru. Colonia Fresh Intense. Acesta nu mi-a plăcut. Nu, acesta nu mi-a plăcut atât de mult. Sau mi-a plăcut? Nu, da, acesta este. Este acela care nu mi-a plăcut atât de mult. Are un miros prea înțepător. Așa, acesta este terminat. Știu sigur că nu mai am nimic în sticluțe, dar am aceste două bidonașe de la Comfort. Acesta pentru bebeluș, iar acesta pentru normal, așa. Acesta pentru bebeluș l-am văzut la Alina Pralea. Spunea că ea îl folosește. Îmi place foarte mult mirosul, dar nu pentru mine. Miroase foarte elegant. Nu știu, eu așa prescriu acest miros. Foarte elegant. Pentru fetiță, da, îl folosesc, dar la hainele mele nu-l pun pentru că nu mie îmi place să fie mai floral, mai fresh, așa, un balsam de rufe cum este acesta. Acesta este, deci miroase super bine, super bine. Am găsit și în țara asta un lenor care să-mi placă foarte mult. Da, acesta, de super bine. Dacă îl găsiți, varianta aceasta aici, Spring Blossom, să știți că miroase super bine și rămâne pe haine, chiar rămâne pe haine destul de bine. Apoi, și acesta este terminat. Chiar aseară am folosit ultimele biluțe din cutiuță. Trebuie să-mi cumpăr neapărat că nu mai am. Este Eleanor Unstoppable. Miroase Ariel, miroase super bine, fresh. Miroase hainele a curat, n-am ce spune. Și l-am găsit la un preț bun când l-am luat. Sper să-l mai găsesc și acum pentru că vreau tot aceeași variantă. Apoi, le-am terminat pentru că nu mai am nimic. Trebuie să mă duc să fac niște cumpărături serioase în privința la produsele astea de curățenie și de mirosi frumos. Vreau să vă recomand aceste odorizante de baie. Eu le folosesc în baie. Pun două de obicei. Baia mea este undeva medie, nici mică, nici mare. Eu pun două în baie, credeți-mă, nu mai miroase urât în baie. Deci atât de frumos miros, diferite arome au, diferite mirosuri. Puteți orice să încercați. Mie mi-a plăcut cel mai mult aceasta roșie.
Și a fost limited edition, chiar acum mă uitam, nu știu dacă o să mai găsesc, dar foarte, foarte bune pentru baie, sincer, le recomand în toată inima, nu o să regretați dacă cumpărați așa ceva și ține foarte mult. Una din aceasta cred că ține o lună și ceva, foarte mult ține și foarte bun. Apoi am aceste săpunuri pentru vasul de toaletă de la Harpic, le-am păstrat pentru că nu mi-au plăcut absolut deloc. O să vă atașez și eu poza aici să vedeți exact cum arată. Mi-a pătat WC-ul într-un hal și, sincer, nu miroseau a nimic, doar că lăsau albastru sau roz, nu știu ce, nu, roz și albastru erau amestecate. Nu mi-a plăcut deloc. Apoi, așa, ai căzut, stai acolo. Am terminat aceste șervețele pentru toaletă, baie. Eu le folosesc pentru curățenia zilnică. Șterg repede vasul de toaletă, chiuveta cu ele, super bune, nu am avut nicio problemă cu ele, miroseau amar. O să le mai recumpăr pe viitor, iar de curând am cumpărat aceste șervețele pentru multe suprafețe de la Fabulosa. Foarte, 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 foarte frumos miroase, Doamne. Și chiar m-au ajutat. Și uite, zice că sunt bune și pentru coronavirus. Păi, noi n-am avut până acum, nu știu dacă din cauza lor, dar sincer mi-au plăcut și o să le mai recumpăr. Sunt puțin mai scumpe față de cele de la W5 de la Lidl, dar unul așa pe lună cred că merită și are 80 de bucăți, chiar m-a ajuns mult timp. Apoi, am terminat și rezervele la această perie de la DAC. Prima rezervă a fost un fail pentru că nu am știut să o folosesc. Și a fost un fail, nu am reușit să curăț cu ea, dar restul le-am folosit cu drag și chiar sunt foarte bune pentru a curăța WC-ul. O să-mi cumpăr alte rezerve pentru că deja această perie o am și mi-au plăcut foarte mult, chiar foarte mult. Apoi, cred că am terminat cu produsele de curățenie. Am doar un spray al soțului, un spray de la Nivea, din ăsta antiperspirant. Lui îi plac orice fel, nu știu, el nu e prea pretențios. Lui, dacă iau ceva, el să aibă ceva, el nu face pretenții. Mi-a zis că i-a plăcut, a fost destul de mare, 250 de mililitri, l-a ținut foarte mult. Pe noi, în general, ne țin foarte mult acestea, pentru că noi mai avem și în acelea, ori cu săpunel, ori cu biluță din aia, avem mai multe desfăcute și da, i-a plăcut. Apoi, am terminat acest șampon de la Bedhead, Tides. Nu știu, nu mi-a plăcut mirosul deloc și sincer nici nu mi-a plăcut. Am făcut pe aici numai șampon și nu mi-a plăcut nici cum. Ai, ce urât miroase. Și nu mi-a plăcut nici cum curăță părul. Pe la sfârșit soțul meu s-a spălat cu el, sincer. Nu mi-a plăcut absolut deloc, nu o să-l mai recumpăr. Acum am găsit ceva foarte, foarte bun pentru păr. O să vorbesc despre el probabil în clipul de favoritele primăverii. Și da, în clipul cu favoritele primăverii. La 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 la. Așa. Și da, nu mi-a plăcut, nu o să-l mai recumpăr. O cantitate super mare. Prețul foarte bun, sincer, dar mie sincer nu mi-a plăcut. Am terminat uleiul meu preferat de păr de la Balea. Și sincer nu îl găsesc pe aici. Sunt foarte supărată că nu îl găsesc pentru că aș fi vrut. Acesta este pe departe preferatul meu. Nu l-aș da pentru nimic, pentru niciunul. Și e și ieftin. Balea Oil Repair Intensive din DM. Super bun. Apoi, am terminat acest gel de duș de la Yves Rocher cu floare de lotus. Da, cu floare de lotus. Foarte frumos a mirosit. Deci, foarte frumos a mirosit. Măi, eu le termin, dar nu știu, când le aduc aici, mai rămâne așa. Când vreau să mă spăl cu ele, nu mai iese nimic. Dar cred că mă duc eu să storc ăsta ce mai e. O să le duc înapoi la baie să le folosesc. Uite, a mai rămas ceva gen de o baie. Dar foarte frumos, a mirosit, îmi place foarte mult. Când voi mai dau o comandă la Yves Rocher, o să mi-l iau din nou. La fel am pățit și cu acesta. Deci nu mai era nimic și uite acum. Acesta este un scrub de corp de la Oriflame, Love Nature, cu mentă și raspberries, zmeură. Foarte bun și acesta. Mi-a plăcut. Am lăsat pielea fină. Nu am avut nicio problemă cu el. Apoi, am terminat și acest gel de duș de la Nivea, Clay Fresh, cu hibiscus și chiar mi-a plăcut. A curățat foarte bine. Știu că unele fete au problemă cum că ar fi
pătat pielea, dar eu n-am avut această problemă. Chiar mi-a plăcut și o să recumpăr și vreau să cumpăr și celelalte sortimente, că mai au altfel și chiar aș vrea să le cumpăr și pe celelalte să văd cum sunt. Apoi, la fetiță, am terminat această cremă de corp de la La Roche-Posay. Nu vă uitați aici pentru că mi-a aruncat-o, s-a spart și mi-era frică să nu se lovească și am pus un scotch așa. Este La Roche-Posay Lip Car de 400 de mililitri, m-a ținut undeva la 6 luni. Am folosit-o pe corp, pe față, ori de câte ori am simțit nevoia că na, ea are mititica pielea puțin mai uscată și asta chiar a ajutat. Am avut și gelul de duș din aceeași gamă, dacă a fost în celălalt dentist. Apoi, am terminat și această cremă de la Aveeno, tot pentru fetiță, Calming Comfort, super bună. V-am spus părerea mea despre ele. Gelul de duș, deci folosit împreună cu această cremă, ajută ca copilul tău să doarmă super bine toată noaptea. Deci de când nu o mai am, nu prea, deci când o foloseam, după fiecare băieță când o foloseam, îmi dormea toată noaptea, nu se mai trezea pentru țiții absolut deloc. Nu am mai cumpărat-o, trebuie să o recumpăr de când așa se trezește. Deci trebuie neapărat să o recumpăr că e foarte bună această cremă. Din nou am mai terminat o apă micelară pentru fetiță, nu o să mai insist pe asta că v-am bătut capul atâtea MTZ-uri la rând și nu cred că e necesar. Trecem la produsele de skincare și altele. Așa, am terminat acest parfum de la Oriflame So Fever Her. Foarte bine am mirosit. Eu m-am ferit de acest parfum. Uite că mai are foarte, foarte puțin. Ah, ce bine miroase. Eu m-am ferit de acest parfum dintotdeauna de la Oriflame, dar nu știu de ce. Simțeam că nu va place, pentru că are un fel de... Are puțin ardei iute în canote, dar miroase super, super bine. L-am folosit și o să-l recumpăr, pentru că îmi place foarte mult cum miroase. Miroase așa, feminin. E un parfum de seară mai mult. Eu îl foloseam și dimineața și seara, nu contează, oricum nu ies nicăieri. Dar e super bun. Apoi, mi s-a terminat serul de față de la e-cooking. Fără parfum, fără astea. Mi s-a terminat și, sincer, îmi pare rău pentru că mi-a plăcut super mult. Dar e mult, mult prea scump pentru a-l recumpăra. Am alte variante acum în casă și probabil pe viitor, când voi rămâne fără, o să fac un efort și o să-l cumpăr pentru că chiar e foarte bun. Apoi, arunc acest deodorant de la Nala. Este un deodorant cremă, cam așa arată el. Am folosit destul de mult din el. Nu se vede, dar am folosit destul de mult din el. Nu l-am terminat pentru că am mai avut unul, pe acela l-am terminat și de asta am uitat și când m-am uitat să-l iau să-l folosesc, am văzut că a expirat pe 1 ianuarie și nu are rost să-l mai folosesc. Sunt foarte bune, să știți, nu au nimic, nu au alcool, nu au aluminiu, nu au nimic, dar sunt super, super bune și sunt o variantă mai bună față de aceste spray-uri și astea. Și o să golesc chestia asta și o să refolosesc cutuța, că e super drăguță. Apoi, am terminat această cremă de corp de la Nivea din calendarul Advent. Sincer, vreau să o țin pentru când voi călători sau asta, dar nu cred că voi călători prea curând, așa că am folosit-o. Bună, cremele de la Nivea mie îmi plac, a fost bună și a făcut treaba, nu am nimic să-i reproșez. Apoi am terminat această cremă de față de la Polar, ați văzut-o voi în cutiuța de la Look Fantastic, este goală, goală, goală. Polar, cremă de față hidratantă cu iceberg water, foarte bună, mi-a plăcut super mult. Cred că în MTZ-ul acesta am numai produse care mi-a plăcut. Dar, sincer, chiar mi-a plăcut, nu știu. Mi-a plăcut foarte mult și probabil dacă o să o văd la raft vreodată sau așa, o să o recumpăr pentru că a fost super bună pentru nevoile mele. Apoi, am terminat acest gomaj de la Yves Rocher cu caise, de fapt. Un pic cam abraziv, după părerea mea. De aceea nu prea l-am folosit așa de mult. A avut doar 30 de mililitri și m-a ținut undeva la 6 luni, sincer. Și l-am folosit pentru că trebuia să expire, un pic cam prea abraziv pentru fața, zice, dar el își făcea treaba, fața mea era foarte curată după ce îl foloseam.
Așa, am terminat această mască de măini de la Oriflame, Swedish Spa, superbă, de superbă. Am avut, deci, cum tot cu, am avut treabă, curățenie și astea, am avut niște mâini atât de crăpate și, sincer, această mască, de, eu foloseam ca cremă, nu ca cremă, ca pe o cremă, așa. Nu o lăsam gen noaptea, bine, mă dădeam și seara, dar eu am folosit-o pur și simplu ca pe o cremă și și-a făcut foarte bine treaba, cea mai bună, mi-am recumpărat-o și o să o recumpăr până când o scot ăștia de la Oriflame din stoc. Apoi, o altă cremă de față, SVR, Hydraline Leger, 40 ml, la început nu prea m-a cine știe ce, dar spre sfârșit să știți că mi-a plăcut destul de mult. E super bună. Cred că spunea o fată aici pe YouTube că se găsește pe Notino. Am să mă uit după ea și când termin ce am prin casă o să o recumpăr pentru că a fost destul de bunicică. În sfârșit, după 1499 de mii de ani am terminat această cremă de la Novage, ecolagen, cremă de ochi. Nu înțeleg faptul de ce ai pune particule psidefate într-o cremă de ochi. Există posibilitatea să-ți o bagi în ochi și nu cred că e ok să ai particulele de SIDEF în ochi, nu. Aceasta este un fail total. Le-aș pune celor de la Oriflame, dacă ar putea să scoate SIDEF-ul din ea, ar fi perfect, că ea ar fi o cremă super bună, dar cu SIDEF, Apoi, am folosit luna asta cam slăbuț în măști. Trebuie să mă revanșez. Am folosit două măști de la Boys & Berries. Nu vă mai zic nimic despre ele pentru că v-am spus atâtea în 1000 de clipuri și nu vreau să plictisesc. Apoi, am făcut declutter la machiaj și am să vă arăt cam ce mi s-a terminat, ce arunc, ce nu mi se potrivește, ce a expirat. O să vedeți clipul săptămâna viitoare. Apoi, o să arunc acest spray de fixare de la Essence, care nu mi-a plăcut deloc. Mi-a plăcut și nu mi-a plăcut, sincer, dar nu. E deja de mult timp și nu are rost să-l mai țin. S-a terminat această pudră de la Boys & Berries, Micro Touch, nuanța mea a fost 02 Nude, super bună, aplicată cu burețelul. Aplicată cu pensula, nu prea mi-a plăcut, se vedea cam cakey pe față, dar foarte bună. Apoi arunc acest, cred că, blush de la NYX, Sweet Cheeks Glow. Eclat, creamy powder blush, l-am folosit odată, iar apoi fetița mea a avut grijă să mi-l spargă. Așa, arunc această pudră translucidă de la Revolution Pro pentru că o am deja de vreo 2 ani și nu prea am folosit-o, e ceva în ea și nu. Apoi, arunc acest blush de la Makeup Revolution care este mult, mult, mult prea rost pentru mine și nici pe acesta nu prea l-am folosit, cam așa arată. Să-l pun așa puțin și pe mână. Și nu, n-are rost să țin ce nu folosesc. Apoi, arunc acest tuș de la Maybelline pentru că el nu mai miroase atât de bine. Îl am de ceva timp și, sincer, nu prea mă descurc să mă dau eu cu tușul ăsta. Și nu îl țin. Nu am găsit cui să dau acest fondeten de la Maybelline. Așa că îl voi arunca, este deschis doar de puțin timp, dar este total nuanța mea greșită, are sub ton roz și am sub tonul galben, n-am știut să-mi aleg nuanța, vina mea. Nuanța este 05 light beige, eu la alte fonduri de ten am nuanța light beige, dar se pare că Maybelline-ul light beige are sub ton roz. Așa că, la revedere! Arunc acest corector de la Catrice, mi-a plăcut, dar nu e nuanța potrivită. Așa, apoi arunc aceste glosuri de la Makeup Revolution pentru că le am de foarte mult timp, ele sunt super bune, culoarea aceasta mi-a plăcut super mult, dar le am de prea mult timp și nu le mai pot folosi. Apoi arunc și acest primer de la Essence You Better Work cu SPF 20. Na. Nu l-am folosit, dar eu nu prea folosesc primere și nu l-am deschis de ceva timp și nu are rost să mai stea la mine în dulap. Nu vreau să fac ceva pe față. Iar ultimul produs este acest creion de buze de la Number 7. Nu mai miroase deloc bine, el mi-a plăcut super mult. Are 36 de luni valabilitate,
Nu l-am de, cred că l-am de 2 ani, dar și-a schimbat mirosul și mie mi-a plăcut, hidrata foarte bine buzele, dar nu mai pot să-l folosesc, că și-a schimbat mirosul. Da, dragile mele, acesta a fost clipul, acestea au fost produsele mele terminate, o grămadă. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut clipul meu și dacă v-a plăcut de mine și dacă ați intrat prima dată pe clipul meu și nu pe al Ralucai, vă rog, nu ezitați să mergeți și la ea, pentru că și ea a filmat acest clip, îl postăm amândouă odată. Nu ezitați să treceți pe la ea și să-i vedeți clipurile. Ea are tot felul de clipuri motivaționale. Credeți-mă, dacă vă duceți la ea pe canal, faceți ca mine. Îi luați fiecare clip și îl vedeți, pur și simplu. Pentru că eu odată ce am văzut primul clip, nu m-am mai putut opri. Deci nu m-am mai putut opri. Atât de mult mi-a plăcut de ea și de felul ei de a fi. Deci, aveți canalul Raluca în descriere. Treceți și pe la ea și vă mulțumesc super mult că a stat cu mine până la final, finalul acestui clip foarte lung. Sper că v-a plăcut ce ați văzut astăzi. Dacă v-a plăcut, nu ezitați să-mi dați un like, să-mi lăsați părerea voastră în comentarii și dacă aveți ceva, nu știu, să-mi lăsați un sfat, să nu mai fac aia, să nu mai fac aia, nu ezitați să-mi lăsați în comentarii. Și dacă nu v-ați abonat deja la canalul meu, nu ezitați să o faceți. Vă pup și vă doresc o zi minunată. Pa, pa!